Salutare! Doamna Asusit, deci astăzi trebuie să vorbim despre prima zi de școală. L'automne est là, alors nous devons parler aujourd'hui de la rentrée. Cum să te pregătești de prima zi de școală? Comment se préparer pour la rentrée? Cu o săptămână înainte de începerea școlii, îmi fac o listă cu toate rechizitele necesare. Une semaine avant la rentrée, je fais la liste de toutes les fournitures scolaires nécessaires. Un peinard, une trousse, cahiers, des cahiers, pixuri, des stylos, creioane, des crayons, marker, des surligneurs. În ziua următoare, mă duc cu unul dintre părinți în oraș să-mi cumpăr cele necesare, inclusiv câteva haine noi. Le lendemain, je sors avec l'un de mes parents pour acheter le nécessaire, y compris des nouveaux vêtements. O cămașă albă, une chemise blanche, o pereche de blugi, un jean, un costume, o fustă, une jupe, chaussettes, des chaussettes, tricouri, des t-shirts. Abia aștept să merg din nou la școală. J'ai hâte de revenir à l'école. Toți colegii mi-au lipsit, în special cei pe care nu i-am văzut deloc în timpul verii. Tous mes collègues m'ont manqué, surtout ceux que je n'ai pas vus pendant l'été. Colegul, le collègue. A lipsi cuiva, manquer à quelqu'un. Trebuie să recunosc, mi-au lipsit și unii profesori pe parcursul verii. Je dois admettre que quelques professeurs m'ont manqué pendant l'été. Ceea ce îmi place la școală este că în fiecare an apare câte o materie nouă. Ce que j'aime à l'école, c'est qu'il y a chaque année une nouvelle matière. În gimnaziu apar, au collège il y a chimia, la chimie, physica, la physique, geometria, la géométrie, o nouă limbă străină, cum ar fi franceza, une nouvelle langue étrangère comme le français. În liceu, în funcție de profil, studiem. Au lycée, selon le profil, on apprend. Economia, l'économie. Psihologia, la psychologie. Sociologia, la sociologie. Informatica, l'informatique. Care este rutina mea într-o zi normală de școală? Quelle est ma routine pour une journée d'école normale? Am noroc, stau aproape de școală, ceea ce înseamnă că mă pot trezi la ora 7. J'ai de la chance, j'habite près de l'école, ce qui signifie que je peux me lever à 7 heures. A se trezi, se lever. Dimineața mă îmbrăc și mănânc, apoi plec direct spre școală. Le matin, je m'habille et je prends le petit déjeuner. Ensuite, je vais directement à l'école. Orele încep la 8. Fiecare oră ține câte 50 de minute, iar 10 minute avem pauză. Les cours commencent à 8 heures. Chaque cours dure 50 minutes et nous avons une pause de 10 minutes. La amiaza avem o pauză mai lungă, de 20 de minute. En general, termin orele la 13. À midi, nous avons une pause plus longue, de 20 minutes. Je finis généralement l'école à 13 heures. După școală, fac diverse activități. Lunea și miercurea mă duc la basket, iar joia la un curs de chitară. Après l'école, je fais différentes activités. Les lundis et les mercredis, je vais au cours de basket. Et les jeudis, à un cours de guitare. A pune o întrebare, poser une question. Tema de discuție, un sujet. Dezbateri, de débat. Sala de clasă, la classe. Toleranța, la tolérance. Sentimentul, le sentiment. Nevoia, le besoin. Ce părere am despre sistemul de notare? Quelle est mon opinion sur le système de notation? Sunt copii pentru care notele sunt importante și își ating obiectivele prin intermediul lor. Il y a des enfants pour qui les notes sont importantes et qui atteignent leur objectif grâce à elles. Premii, des prix. Bourse de mérite.
des bourses de mérite. Sunt numiți chef de clasă. Être nommé chef de classe. Materia școlară, la matière scolaire. Alți copii nu pun atât de mult preț pe notele de la școală, dat fiind că și-au găsit pasiunea în afara materiilor de la școală și investesc mult din timpul lor personal acolo. D'autres enfants n'accordent pas autant d'importance aux notes, parce qu'ils ont trouvé leur passion en dehors des matières scolaires et y consacrent beaucoup de leur temps personnel. Cred că am auzit clopoțelul. Fug să mă pregătesc de ore. Je crois que j'ai entendu la cloche. Je cours me préparer pour aller en classe. Sperăm că ți-a plăcut acest videoclip și îți urăm mult succes în noul an școlar. Nous espérons que vous avez apprécié cette vidéo et nous vous souhaitons bonne chance pour la nouvelle année scolaire. Pe curând!